zona noastră a României. Ayant vu les autres programmes que vous avez déjà mis en œuvre, comment considérez-vous que vous pouvez réaliser ce programme ici, chez nous? Donc, j'ai besoin de quelques minutes de développement. Are nevoie de câteva minute de dezvoltare. Donc, premièrement, Sau ca să ne explice. nous pensons que le potentiel de Cluj est suffisant. Da, consideră că potențialul Clujului este suficient. Vu son potentiel universitaire et son passé industriel. Având în vedere dezvoltarea universitară și trecutul dezvoltarea industrială pe care o avem până acum. Sur les deux idées, un qui est l'incubateur virtuel et deuxième c'est l'ancrage, l'assise de cet incubateur dans la ville. Deci prima idee a acestui incubator virtual și cea de-a doua este includerea lui în cadrul orașului. Ces programmes, il ne s'agit pas d'un seul projet, il s'agit d'un mini-programme pour la ville. Deci nu este un singur proiect, este un mini-program care privește de fapt orașul. Donc j'explique que l'incubateur virtuel comprendra en gros 3 services. Va cuprinde 3 servicii acest incubator virtual. Premièrement, le start-up les nouvelles sociétés start-up avec les nouvelles technologies, avec les idées de la génération montante. Le start-up, c'est-à-dire que les sociétés, il existe dans le monde entier une création de nouvelles sociétés qu'on appelle les start-up, qu'on sélectionne et qu'on stimule grâce au capital à risque et qui sont des technologies, qui utilisent la nouvelle technologie, et ce sont des sociétés qui n'existaient pas encore jusqu'à présent. Se vor iniția niște societăți care vor dezvolta sau dotate cu o tehnologie nouă. Autrement dit, si quelqu'un a une idée à Cluj de développer un nouveau service, deci, dacă cineva are ideea de a dezvolta un nou serviciu sau un nou produs, să lanseze un nou produs, ou bien s'adjoindre à une initiative qui vient de l'autre pays, sau să se asocieze unei inițiative care vine dintr-o altă țară, nous pensons qu'il serait bon de leur donner un moyen à plusieurs de se réunir ensemble et à distance pour faire ce nouveau produit et ce nouveau service. Să-i acorde un mijloc prin care toți își poată reuni mijloacele pentru a lansa acest produs. După cum spuneam telespectatorilor noștri, emisiunea noastră din această seară este un maraton. Invitații mei trebuie să participe și la alte manifestări în municipiul Cluj, deși au venit pentru mai multe probleme, dar pentru că ne apropiem de finalul emisiunii, eu aș dori să-l întreb și pe domnul Paul de Kervasdoe, care este rolul domniei sale în această comisie care s-a deplasat atât la București, dar și la Cluj, nu a fost evitat Clujul. Quel est votre rôle dans ce déplacement? Quel est le but de votre présence? Tout d'abord, je suis très heureux d'être à Cluj aujourd'hui. Sunt foarte fericit să fiu astăzi la Cluj. Mon métier est d'être consultant. Este de a fi consultant. C'est-à-dire, si on prenait un terme chimique, d'être catalyseur d'un projet. Ca să mă folosesc de un termen din domeniul chimiei, să fiu un catalizator a acestui produs. Alors, je suis aussi consultant spécialisé en informatique, c'est vrai. Consultant spécialisé în domeniul informatică. Mais l'informatique maintenant est devenue trop large pour pouvoir dire on connaît l'informatique seulement. Je connais aussi tout ce qui est sécurité et monétique que je vais un peu définir. Deci, domnul e specializat în domeniul securității, în domeniul informaticii și în domeniul monetic, în domeniul
Qui dit commerce électronique dit identification ou authentification de la personne qui fait appel à ce service. Comerț electronic sau securizare informatică. Deci d'identifier la personne, le client qui va faire appel à ce service. Cu identificarea persoanei care face apel la acest serviciu. Et Internet a pratiquement tous les avantages, sauf peut-être celui-là, c'est-à-dire de pouvoir authentifier la personne qui appelle. Internetul are toate avantajele, mai puțin aceasta de a identifica, autentifica persoana care face apel la internet. Alors, donc, cette notion d'identification et d'authentification est un paramètre de la sécurité. De identificare și autentificare țin de securitatea informațiilor. L'autre champ est le paiement de l'acte d'achat. Alt domeniu este de fapt plata produselor care se comandă prin internet. Ça se rejoint avec le point précédent, parce que si on paye par carte magnétique, il ne faut pas l'avoir volée pour que la transaction soit réelle. Se leagă de partea anterioară, pentru că nu poți plăti cu o carte cu un card furat. Mais le problème du commerce électronique peut ne pas nécessiter, dans un premier temps, les cartes ne sont pas nécessaires. Le centre de Transylvanie peut faire du commerce électronique sans carte de paiement. Am putea spune că nici nu avem nevoie de aceste carduri. De exemplu, Centrul de Afaceri Transilvania face comerț fără să aibă nevoie de aceste carduri. Donc, peut-être la seule idée que je souhaiterais qu'on retienne, c'est donc la notion de catalyseur de projet. Rețineți că eu sunt un catalizator al acestui proiect. Et historiquement, je connais bien tout ce qui est télécom en Roumanie. Și din punct de vedere istoric, cunoaște tot ce înseamnă telecomul în telecomunicațiile în România. C'est moi. Mulțumesc în numele meu și al telespectatorilor, invitațiilor noștri, că au avut amabilitatea să răspundă invitației noastre. Această temă privind comerțul electronic, comerțul prin internet, este o temă foarte vastă pe care eu vă promit că am să o dezvolt într-o emisiune viitoare, într-o emisiune de o oră, dar încă o dată vă rugăm să ne înțelegeți, domnile lor sunt invitați și de alte oficialități ale orașului nostru și noi am beneficiat doar de 30 de minute din timpul dânșilor. Eu am dorit, pentru toți cei care ne-au urmărit, eu am dorit să îi fac cunoscuți, să știm toți, să știți toți că nu suntem uitați, că drumul spre Europa, suntem noi în Europa, dar drumul spre comunitatea europeană este puțin mai greu, dar avem și ajutor și să sperăm că vom ajunge cu bine acolo unde dorim. Dar până săptămâna viitoare, la o nouă ediție a emisiunii Vârful de Lance, eu vă spun la revedere cu promisiunea că vom reveni asupra acestei teme